O să vedem exact postura și deficiențele posturale, care ne interesează foarte mult înainte să începem, pentru că în funcție de dezechilibre și deficiențe posturale, îi vom personaliza planul de antrenament sau de corectare. Cu umărul drept la mine și cu fața încolo, te rog, cu totul ne întoarcem. Postura naturală, nu trebuie să ne îndreptăm. Vedem această axă care ne echilibrează, ca să nu ieșim din axă, să fie cât mai corectă poza. Poți relaxa acum, am terminat, momentan, și acum luăm reperele pe corpul lui. Este important să facem această evaluare pe corpul fiecăruia și nu pe șablon, tocmai ca să vedem exact și să se vadă fiecare, pentru că noi ca oameni nu ne vedem prea mult din exterior, ne vedem doar în oglindă, ceea ce înseamnă plan frontal anterior, adică doar din față, și vedem planul acesta, putem vedea dacă un număr este mai jos și unul mai sus, vedem dacă bazinul este dezechilibrat, genunchii și gleznele de asemenea, dar nu întotdeauna vedem foarte bine. În cazul de față vedem diferența la umeri, se vede și la lungimea brațelor. Brațul nu este mai lung efectiv unul decât celălalt din cauza nealinierii a centurii scapulo-humerale, adică a umerilor, de-aia o mână este mai lungă decât cealaltă. Iar din plan sagittal, adică din lateral, problema este că noi personal nu ne vedem din planul ăsta niciodată decât dacă ne face cineva o poză sau o filmare. Se vede exact se vede cifoza, cocoașa pe românește, se vede cât de aplecat este capul. Ne interesează foarte mult aceste aspecte înainte să începem un plan de antrenament sau de corectare posturală, pentru că postura pe care o avem acum inițial este postura cu care vom face toate exercițiile. Iar după cum vedem aici, capul foarte înclinat, cocoașa, cifoza destul de mare, hiperlordoza, hiperarcuirea aceasta pe zona lombară, înclinarea bazinului, nu sunt chiar cele mai corecte. Se vede și cu ochiul liber, chiar dacă nu știm exact despre ce este vorba, se vede că nu este o poziție chiar naturală. Important ca organismul să fie funcțional, să funcționeze cât mai corect, să avem o postură cât mai corectă înainte să lucrăm exerciții de dezvoltare, pentru că este destul de ușor să dezvoltăm musculatura, dar dacă o facem pe un schelet strâmb, atunci nu va fi cea mai corectă abordare. Acum o să facem din nou o evaluare posturală, deși este foarte curând, adică după doar 4 ședințe. În cazul lui este important pentru că el a venit chiar înțepenit cu musculatură foarte, foarte contractată. Avea deja amețeli când stătea, el lucrează la calculator foarte mult și când stătea la calculator avea amețeli și atunci în cazul lui este important să vedem schimbările chiar și după o perioadă atât de scurtă. Din nou, fixăm axa, ne întoarcem cu umărul drept spre mine, punem aici să vedem exact forma spatelui, că încă mai are o hiperlordoză. Cum am spus, sunt doar 4 ședințe diferență și deși este foarte curând, în mod normal o facem cam la 6 săptămâni, dar în cazul de față o vom face mult mai repede, pentru că este un caz special și avem nevoie de mai multe verificări. Vom lua aceleași repere osoase ca și data trecută. Din nou, repet, este foarte important să o facem pe poze pe corpul fiecăruia și nu pe un șablon, pentru că pe șablon nu se vede exact fiecare persoană în parte. Bun. Și acum putem vedea diferențele, centura scapulo-humerală, partea superioară a spatelui, linia umerilor, bazinul, genunchii și gleznele. Și unde era importanța foarte mare, cum spuneam, avem doar 4 ședințe diferență, deci mai avem de lucrat. Noi am lucrat foarte mult pe decontracturare în zona superioară a trunchiului, toată cutia toracică, pectoral, umeri și spatele superior. Am început să lucrăm și pe bazin, dar încă nu am apucat să lucrăm destul pe bazin. Ne-am focusat mai mult pe partea superioară în cazul lui, pentru că venind cu dureri foarte mari
și aflându-se în imposibilitatea de a mai sta pe scaun sau în picioare sau chiar și întins. La prima ședință nu a putut să stea nici măcar întins. Acum postura este din ce în ce mai corectă și continuăm cu terapiile manuale, ședințele de decontracturare, dar acum vom face mai multă gimnastică de corectare și mai mult stretching decât în primele ședințe. Primele 4 ședințe, cele de până acum, au fost strict de terapie manuală și de decontracturare.